Intrați dacă nu dăm start-ă. Ai vorbit cu Felix? Nu. Cu altă ocazie, ușor. Când pauză. Știe deja Felix. Da, de unde știi? Știe deja. A aflat din preocupat. De unde știi? Păi de unde știi că știe? Da. Da. Nu mai țin minte. Unde? La Târgu Mureș? Ce oameni? Unde mă? De unde? De la Târgu Mureș? Nu te lasă în pace? A, unde? Că n-ar vrut să te lasă să faci cu Dorian? Da, te știa Dorian? Te știa Dorian? Te cunoștea? Știa de tine? Te știa. Mamă, nu mă calific. Nici nu mă calific. Te saluta Cătălin? Unde? A, și te știa? A zis doar salut Nicușor. Da, corect. Da, de unde să știi? Mă bane pe ce-urile, mă. Băi, nebun. Sunt al 19-lea. Nu pot să cred că sunt al 19-lea. Cu Haimene mai vorbit Nicușor? Da, e. Georgescu, știi? Da, pe Georgescu e fratele meu. Da, te-ai întâlnit cu el? Da, deci... Prima dată. Îl știu și eu pe Georgescu, chiar om de nota 10 Georgescu. Așa e. Fratele meu Georgescu. Am filmat ieri cu el, dar n-ai văzut pe Instagram că am filmat ieri cu el? Da? Ieri am filmat cu el. Am Jordani. Ai Jordani? Da, de unde ai Jordani? Ți-ai luat tu? Ia ai vorbit cu el? Greuț, nu cred că ne Bă, dar m-am săturat de mapa asta. Am deschis startup-urile, frate Andrei. Am deschis înainte. Da, mă,
nu mai și filmează. Iar nu mă calific. Am făcut poză cu tine cât de ani te-a dat. Arată ea mea. Ia vedeți. Ia. Hai că da. Dar de unde ai luat? É que eu queria muito ela, ela não me dava atenção. Fiz de tudo por ela pra manter uma relação. E hoje nós nem conversa. Tô decidido e não é à toa que eu me joguei no Mandela. Foi que eu me joguei pro Mandela. Parado no bailão. No bailão, ela com o popozão E o popozão no chão. O popozão no chão e o popozão no chão. Eu parado no bailão, ela com o popozão no chão, o popozão no chão, o popozão no chão, o popozão no chão. Parado no bailão, Ela com o popozão. e o popozão no chão. E o popozão no chão. E o popozão no chão. Păi speli, păi bate așa. Așa picioare atunci, ne mergem la care É que eu queria muito ela, ela não me dava atenção. Fiz de tudo por ela pra manter uma relação. E hoje nós nem conversa. Tô decidido e não é à toa que eu me joguei no Mandela. Foi que eu me joguei pro Mandela. Dar numai puțin așa, gen un minut apar și tu, că